Bun? Întâlnim de la să ne întoarcem. Nu știu exact. Da, cât faceți până sus? Ce mai mult de 40 de minute nu face nimeni până de acolo, prin mașina până la Babel și Sfinx. O oră, jumătate, când mai stați pe acolo. E bine când mai sunt noi pe acolo, să ne plimbăm, să faceți fotografii. facem multe. De acolo mergem spre Babel. Păi Babele și Sfinxul acolo. Babele și Sfinxul. Era mult suport de la telefon, putea să înțeleg. Prima oprire o să o facem la cota 1500, la Belvedere, acolo faci toate fotografii, faceți fotografii și plecăm în continuare spre... Eu zic să mergem spre Babel și Sfinxul pe vremea frumoasă. Facem Babel și Sfinxul și la întoarcere oprim la Dichiu, urcați sus la Cruce și... E mai frumos la Babelele alea acolo. Și după aia ne întoarcem spre Bușteni. Da. Transbuceci, de fapt, e de aici cum intrăm noi. În dreapta intrăm pe Transbuceci. De aici? Da, de aici. Nu, eu am crezut că e de sus de acolo, de la tabană, de la Dichiu. Nu, de aici. De aici începe. Da. Că dacă ar fi... Dar e impropriu spus Transbuceci, că Transfăgărășanu are un capăt de intrare și unul de ieșire. Da. Transalpina la fel. Da. Transbuceciu nu. Te duci și te duci pe același drum. Nu mai ești nicăieri. Trebuie să te întorci tot aici. Da. Ce n-au făcut și o ieșire? Doar dacă vrei să mergi pe jos, e a doua ieșire. Adevărat. Am intrat în parc natural Buceci. Da. Transbuceci. Asta nu e traseul ăla printre căzuri, printre... din Buceci. Da. Dar mai e unul, de partea cealaltă prin Morăini, ăla e permis. Ăla e accesul permis. Mi se pare că am fost pe aici. Nu pe aici e cu ăla, cu afișul, cu obiectiv militar? Ba da, pe partea, da, când ajungi la Dichiu mai jos. Obiectivul militar. Aici nu a fost defrișare, să știți, de vedeți. Vântul din ianuarie, 200 de km la ora. Așa puternic. Lăsați-mă să vedeți pădurea la pământ, la cota 1500, tot muntele e la pământ. Da, e rupt tot. Bine, ăștia mai tăia și ceva bun și au zis că a picat atunci. Au profitat și ei. Păi logic, nu? Dar de ce au mai tăiat? Nu putea să ia pe ea care au căzut? Și pe aia. Dar au mai băgat în plus pe lângă. Da, au picat. Au băgat un adaus. Dacă tot e să fie. Aici a fost închis toasele. Toți copacii erau pe drum. Trebuie să cureze. Da. 3 săptămâni a stat închis. Era plin de copaci pe aici. Înseamnă că a fost vreo vijelie, dar 200 de km la oră. Rău de tot. Da, asta am zis, că văd că e circulat, adică intră... Da. Și nici n-am văzut semne... E un semn mic, foarte ceva de interzis. Da, foarte mic, scris mic. Accesul persoanelor neautorizate e strict interzis în Parcul Natural Buceci.
nu e voie să oprești. Exact în curbă și au fost multe accidente pe aici. Da, da. Sus, ce vedeți acolo e curtea 2000 la Sinaia. Acolo.